Am trecut, Iisuse, în viață prin atâtea încercări, dar ca asta niciodată n-am avut mai sfinte stări. Toate au fost dureri și lacrimi ce păreau fără de sfârșit. Dar acum, cu tine alături, sunt așa de fericit. Am avut dușmani și prieteni, chiar dintre cei dragi mereu, m-au făcut să-mi pierd nădejdea ce-o aveam în Domnul meu. Astăzi, dușmani, frați și prieteni, poartă-mi ura cea mai grea. Nu-mi voi pierde niciodată, Doamne, bucuria mea. Am avut căderi pe cale, neștiind ades ce fac, dezbinări și certuri care le-am dat foc în loc să tac. Astăzi știu că Tu ești unic, iar credința mea e la fel. Credincios rămân statornic, cu un singur, unic cel. Am avut atâtea clipe când la toți puteam să spun: cât de iertător ești, Doamne, cât de mare, cât de bun. Astăzi, când m-ai pus aici, spun la toți ce-i întâlnesc și-ți promit să fiu de acum un gornist duhovnicesc. Și privind înapoi la toate câte în viață am pierdut, plâng adeseori, Iisuse, și-mi simt sufletul durut. Sunt așa că merit, Doamne, sunt aici că mă iubești, nu cârtesc și nu-ți cer mult, doar să nu mă părăsești. Sunt așa că merit, Doamne, sunt aici că mă iubești, nu cârtesc și nu-ți cer mult, doar să nu mă părăsești. Amin. Slăvit să fie Domnul, dragi frați și surori, avem bucuria să avem un telefon în direct din România. Avem onoarea cu Delia Oșan. Te rog frumos să te prezinți în câteva cuvinte, deoarece avem mulți ascultători în premieră. Numele meu este Delia Oșan, sunt de la Cluj, așa cum ați anunțat, și am marea bucurie să fiu alături în seara aceasta de Radio Promedia, de ascultătorii dumneavoastră. Dragi ascultători ai postului de Radio Promedia, vreau să vă spun că Delia Oșan cred că este cea mai fidelă ascultătoare de la început până astăzi. După această introducere te ascultăm cu ceea ce ai pregătit pentru noi în seara aceasta. Mulțumesc pentru apreciere. O rugăciune de mulțumire, rugăciune către Dumnezeu Duhul Sfânt. Vă ascultăm cu drag. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeule a toată milostivirea și îndurarea, care ai nemăsurată milă, nespusă și neajunsă iubire de oameni, văzând acum că trata slavă, cu frică și cu cutremur, aduc ție mulțumire pentru binefacele de care m-ai învrednicit pe mine, nevrednicul robul tău. Te slăvesc, te laud și te cânt ca pe un domn, stăpân și făcător de bine. Și iarăși căzând înaintea ta îți mulțumesc și cu smerenie mă rog, măsurate și negrăitei tale milostiviri, ca și de acum înainte să-mi dăruiești faceri de bine, ca să sporesc în dragostea de tine și de aproapele meu. Izbăvește-mă de tot rău și de necazul, dăruiește-mi liniște și mă vrednicește ca în toate zilele vieții mele totdeauna mulțumire să-ți aduc și să grăiesc și să cânt cele prea bune Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc, prea bunule Mângâietorule, Duhule al adevărului, Cel ce din Tatăl mai înainte de veci pocezi și într-un Fiul pururea te odihnești,
nepărtinitorule izvor al darurilor celor dumnezeiești, pe care le împarți precum voiești, prin care și noi nevrednicii ne-am sfințit și ne-am uns în ziua botezului nostru. Caută spre rugăciunea robilor tăi, vino la noi și te sălășluiește întru noi și curățește sufletele noastre, ca să putem ne face locaș preasfintei treimi. Așa, o prea bunule, nu te scârbi de necurăția noastră, nici de rănile păcatelor, ci le tămăduiește pe ele cu ungerea ta, cea atot vindecătoare. Luminează mintea noastră ca să cunoaștem deșertăciunea lumii și a celor ce sunt în lume. Înviază știința noastră ca neîncetat să vestească nouă ceea ce se cuvine a face și ce se cuvine a lepăda. Îndepărtează și noiește inima noastră, ca să nu izvorească mai mult ziua și noaptea gânduri rele și pofte necuvincioase. Îmblânzește trupul și stinge cu însuflarea ta cea dătătoare de rouă văpaia patimilor, din care se întunecă noi chipul cel prea scump al lui Dumnezeu. Iar Duhul enevirii, al mâhnirii, al iubirii de stăpânire și al grăirii în deșert, gonește-l de la noi. Și ne dă nouă Duhul dragostei și a răbdării, Duhul blândeții și a dreptății, ca îndreptând inimile cele slăbănogite și genunchii, fără de lenevire să călătorim pe castelor porunci. Și așa, ferindu-ne de tot păcatul și împlinind toată dreptatea, să ne învrednicim a primi sfârșit creștinesc și nerușinat și a intra în Ierusalimul cel ceresc. Iar acolo a ne închina ție, împreună cu Tatăl și cu Fiul, cântând în vecii vecilor Treime Sfântă, slavă ție, amin. Vă mulțumesc din tot sufletul, într-adevăr, o rugăciune extraordinar de profundă. Ascultăm mai departe o altă frumoasă cântare, după care îți mulțumesc din tot sufletul încă o dată pentru strădanie Delia Oșan și pentru convorbirea suportată din România. De așa ajunge cea mai mare slavă pământească, în zadar, dacă voi pierde slava mea cerească. Aș avea toți banii lumii, să-mi stea în mână arginții, în zadar, dacă-mi lipsește aurul credinții. Cea mântuitoare, ce folos, ce folos, minte fără de Hristos. De-aș fi omul cel mai mare de pe lumea toată, în zadar
Dragi frați și surori în Hristos Domnul, am marea bucurie să mai împărtășim și în seara aceasta, prin vrerea Bunului Dumnezeu, un alt moment de comuniune. Sunt în legătură directă cu fratele Mitică Cătană, slăvit să fie Domnul. În veci, amin. Vă rog din suflet să vă prezentați în câteva cuvinte pentru cei care poate sunt în premieră cu noi pe recepția postului de Radio Promedia. Sigur că da, cu toată plăcerea. Mă numesc Dumitru Cătană, îmi spun toți Mitică. Sunt cunoscut aici în Italia ca fratele Mitică de la Zalău. Locuiesc la Milano de 11 ani și sunt căsătorit, am 2 fete și mai mult decât atât avem bucuria să slujim împreună, să co-slujim, dacă pot să spun așa, împreună cu primul preot ortodox din Italia, în prima parohie ortodoxă din Italia în același timp, de la Milano, cu părintele Traian Valma. Și asta este o bucurie deosebită, este și duhovnicul nostru, fapt care ne bucură foarte mult. Cred că toate celelalte cuvinte ar fi de prisos dacă le-am mai spune. Da, așa este, frăția voastră. Acum, după această succintă introducere, vreau să vă spun, dragi ascultători, că fratele Mitică Cătană în seara aceasta o să ne aducă și un cuvânt de învățătură la cererea multora dintre cei care ne-ați scris. Seara trecută am primit 78 de mail-uri în care se aduc mulțumiri pentru cuvântul de învățătură pe care fratele Nicu Fasolă l-a făcut și am fost îndemnat, dacă se poate, în edițiile viitoare, atât cât vom reuși, să nu lipsească acest cuvânt de învățătură. Și, într-adevăr, așa cum am promis, voi ține totdeauna cont de sugestiile dumneavoastră, dar acum, înainte de toate, îi dăm cuvântul fratelui Mitică Cătană. Vă ascultăm, frăția voastră. Vă mulțumesc tuturor. Cred că ceea ce este foarte important pentru noi este faptul că trebuie să înțelegem și să conștientizăm fiecare dintre noi, indiferent de vârstă, indiferent de sex, indiferent de părerile politice, părerile religioase, oricum am luat, trebuie să conștientizăm faptul că suntem creația lui Dumnezeu. Dumnezeu ne-a făcut după chipul și asemănarea sa, așa cum citim în cuvântul lui Dumnezeu. Din pricina acestui fapt, suntem datori cu toți să spunem, să mărturisim, să lucrăm în așa fel încât prin tot ceea ce facem și spunem să dovedim că, într-adevăr, Dumnezeul cel atotputernic este Dumnezeul nostru, este Mântuitorul nostru. Sigur, câteva gânduri aș fi avut în seara aceasta pentru fiecare dintre dumneavoastră. Repet încă o dată, acolo unde vă găsiți, departe sau aproape, în România, în Italia sau în alte țări de pe pământul acesta, nu uitați că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu drept, este un Dumnezeu credincios și El niciodată nu face greșeli. Chiar dacă unii oameni contestă de multe ori și spun Dumnezeu este așa de nedrept, Dumnezeu nu are aceeași măsură pentru toată lumea, mi-aduc aminte chiar în momentul acesta despre o povestioară, poate cei care sunt puțin trecuți peste 35 de ani sau chiar 40 de ani, își mai aduc aminte că în cărțile de abecedar din România, în clasa 1, chiar dacă nu greșesc, pe finalul cărții era o poveste pentru copii cu 2 băieți, cu 2 ștrengari. Și ei mergeau, se plimbau pe un drum la țară, la sat și spuneau, ia uită, și au trecut acolo pe lângă un stejar și au văzut stejarul ăla mare, imens și ghizile alea așa de mărunte pe el agățate acolo, fructul stejarului, și au zis, ce nedrept e Dumnezeu ăsta. Fii atent aici, pe un copac așa mare i-a dat fructe așa de mici. Și ei tot jucând, tot lumind, tot vorbind, au ajuns undeva unde pe marginea drumului era un câmp tot plantat cu pepe roșii sau legănițe, cum le spunem noi în Ardeal. Și la un moment dat, copiii ăștia s-au uitat, au văzut vița de pepene așa firavă, subțire și un fruct așa de imens. Când au văzut lucrul acesta, afară fiind soare, s-au așezat sub stejar să se odihnească. Unul a adormit. La un moment dat, din stejar cade o ghindă, îi cade pe frunte.
și se sperie, se ridică. În momentul acela îi spune cerul: măi, dar ce neînțelepți am fost. Tu îți dai seama, dacă stejarul ăsta ar fi avut un fruct, cum era pepenele de pe câmp, ce s-ar fi întâmplat cu mine acum? Știți cum e? Oamenii de cele mai multe ori îl judecă pe Dumnezeu, că Dumnezeu nu ne dă, Dumnezeu nu ne face, de ce a lăsat Dumnezeu ca X sau Y să facă lucru cu tare sau cu tare, de ce la persoana cu tare, care este o persoană credincioasă, o persoană cinstită, o persoană morală, îi merge așa de rău, este sărac, este lipsit, este tot timpul în criză. De ce? De ce? Sunt atâtea deceuri în viața noastră. Ceea ce este important, dragii mei, este faptul că noi trebuie să înțelegem că în orice situație, Dumnezeul nostru, care e un Dumnezeu atotputernic, privește cu toată dragostea la fiecare dintre noi. Și pentru că El este Dumnezeul acela care stă cu ochii deschiși zi și noapte și privește asupra vieții noastre, noi trebuie să fim conștienți că dacă Dumnezeu ne-a dat ceea ce avem, ne-a dat 2 mâini, 2 picioare, ne-a dat 2 urechi, 2 ochi, dacă suntem sănătoși, noi trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru lucrul acesta. Pentru că dacă Dumnezeu ar fi știut că noi am fi avut nevoie de 3 mâini, ne-ar fi dat 3 mâini, nu? Dacă am fi avut nevoie de un ochi, ne-ar fi dat doar un ochi. Dar în orice situație, oricum am pune-o noi, orice s-ar întâmpla cu viața noastră, dacă se întâmplă ceva, totul se întâmplă sub directa călăuzire a lui Dumnezeu. Și El se îngrijește de fiecare lucru. Aș vrea să-mi permit aici să fac o scurtă paranteză, în sensul că în toate seriile acestea, începând de duminică seara, în mod special, ne-am rugat și am încercat să aducem înaintea lui Dumnezeu, în rugăciune, persoana unei surori din România, sora Ileana, așa cum ați auzit cei care ați fost în direct pe postul de radio, și ne-am rugat Domnului ca Domnul să se îndure și să se milostivească de dânsa. În 2 cuvinte aș vrea să vă spun că abia în seara aceasta am reușit să primesc informații din România despre persoana dânsei. Ce s-a întâmplat? Ea este bolnavă de diabet în gradul 2, a făcut injecții cu insulină în burtă. În urmă cu ceva timp i-a apărut ca un nodul în zona unde făcea injecțiile și a început o infecție puternică. Am înțeles că a ajuns la spital la Tecuci, unde medicii de acolo au spus că nu este nimic grav, este nevoie de o simplă intervenție chirurgicală, se elimină acel loc care ei au considerat că este infect și totul va fi bine. S-a făcut prima operație, nu s-a reușit. S-a făcut a doua, nu s-a reușit. În timpul acesta, infecția pătrundea tot mai mult în organism, în abdomen. S-a ajuns până la 5-a operație. Am înțeles că zilele acestea, probabil luni, chiar transfuzie de sânge, motiv pentru care sora noastră a fost, dacă îmi permite și este potrivit să spun lucrul acesta, a fost ciopârțită, a fost tăiată toată în zona burții. Chiar astăzi, îmi spunea ginerele ei, a fost tăiată de la șold până la șold. O tăietură foarte adâncă a fost făcută pentru a se elimina toată infecția. Bucuria mare a familiei este că sora este plină de nădejde, plină de încredere, iar pesimismul medicilor de săptămâna trecută s-a schimbat total săptămâna aceasta. Veștile sunt îmbucurătoare și mulțumim lui Dumnezeu și de aceea aș vrea să fac apel încă o dată ca toți cei care ne ascultă, pentru orice nevoie, pentru orice problemă, dacă cunoașteți cumva persoane în suferință, persoane bolnave, anunțați pe postul de radio și putem toți împreună să ne rugăm pentru fiecare în parte. Pentru că atunci când rugăciunile noastre se unesc, știți ce se întâmplă? Spunea cineva, copiii lui Dumnezeu sunt ca și căciunii aprinși, ca și cărbunii. Când sunt împrăștiați, mocnesc. Când îi adun pe toți la un loc și pui grămadă, dau și flacără și căldură. Și cred că de aceea este important ca toți împreună, chiar dacă nu ne vedem fețele, cu inimile, cu sufletele, să fim împreună înaintea lui Dumnezeu pentru astfel de persoane. De aceea Dumnezeu ne are în planul Lui, se îngrijește de fiecare dintre noi.
Aș fi avut un verset din Sfânta Scriptură, mai exact două. Este vorba de Cartea Eclesiastului a înțeleptului Solomon. La capitolul 11, versetul 9 și 10, înțeleptul Solomon spune așa: și m-aș bucura dacă ați fi foarte, foarte atenți la lucrul acesta, pentru că aici este un mare adevăr scripturistic, este un lucru pe care mulți îl neglijăm. Mulți îl luăm în râs, în bătaie de joc, pentru că ni se par fabulații. Dar tot ceea ce a spus Dumnezeu prin cuvântul Său, așa cum aminteam și altădată, este da și amin. Adică trebuie ascultat și trebuie respectat. Dar să citim cuvântul Domnului. Bucură-te, tinere, în tinerețea ta, fii cu inima veselă cât ești tânăr. Umblă pe căile alese de inima ta și plăcute ochilor tăi, dar să știi că pentru toate acestea chema Dumnezeu la judecată. Gonește orice necaz din inima ta și depărtează răul din trupul tău, căci tinerețea și zorile vieții sunt trecătoare. Aș vrea să mai repet versetul 10. Gonește orice necaz din inima ta și depărtează răul din trupul tău, căci tinerețea și zorile vieții sunt trecătoare. Poate veți spune, bine, te bucuri și dacă ești tânăr trebuie să te bucuri. Și o spune Sfânta Scriptură. Nu așa am citit? Bucură-te, tinere, în tinerețea ta. Fii cu inima veselă cât ești tânăr, umblă pe căile alese de inima ta și plăcute ochilor tăi. Cu alte cuvinte, fă tot ceea ce-ți place. Umblă cum vrei, îmbracă-te cum vrei, vorbește cum vrei, comportă-te cum vrei, nu? Spunem, suntem justificați să credem și să afirmăm lucrul acesta pentru că o spune Sfânta Scriptură. Mulți însă se opresc doar aici și nu continuă versetul mai departe care spune așa: dar să știi că pentru toate acestea, pentru inimă veselă, pentru căi alese de inima ta, pentru căi plăcute ochilor tăi, pentru lucrurile tale, pentru plăcerile tale, pentru toate acestea te va chema Dumnezeu la judecată. Știți ce spunem noi de multe ori când auzim lucrurile acestea? Păi ce viață e asta? Eu sunt tânăr și să mă duc cu moșii și cu babele, să plâng și să mă rog. Spun lucrul acesta pentru că așa spuneau în vremea când eu am făcut un legământ cu Dumnezeu la vârsta de 14 ani și mulți dintre colegii mei spuneau, prietenii din sat, ce s-a trebuit și ție atâta oastea Domnului și Dumnezeu și pocăință? Ei bine, mulți din cei care atunci au făcut aceste afirmații astăzi nu mai sunt. Unii nu mai sunt în viață, alții nu mai merg nici chiar la biserică, pentru că ei au rămas doar la prima parte a versetului. Bucură-te, tinere, umblă pe căile alese de inima ta și plăcute ochilor tăi. Și au uitat că pentru toate acestea va veni vremea, va veni ziua când Dumnezeu ne va chema să dăm socoteală. Știți de ce vom da socoteală, preiubiților? Pentru că am știut și știm fiecare dintre noi ce este bine și ce este rău. Codul etic, codul moral, dacă vreți, nu este la voia întâmplării făcut. Nu l-au făcut oamenii, în sensul că ei și-au gândit, punem asta, legea cu tare, articolul cu tare. Nu. Toate acestea, tot ceea ce avem noi, inclusiv în codul penal, toate acestea vin de mult, de departe, cu multe mii de ani în urmă. Atunci când Dumnezeu a stat de vorbă cu Moise pe munte și a dat tablele legii cu poruncile privitoare la umblarea poporului său pe pământ, atunci a spus tot ceea ce trebuie să facă și cum să facă. Și atunci i-a lăsat și cele 10 porunci. Dar să revenim la ceea ce, de fapt, aș vrea ca să transmit fiecăruia dintre voi, fiecăruia dintre dumneavoastră în seara aceasta. Dacă aș fi să îi dau un titlu scurtului mesaj pe care am dorit și doresc să-l transmit, l-aș intitula așa: dublează-ți tinerețea cu Dumnezeu, cu Iisus Hristos împreună. Nu rămânea doar la Dumnezeu. Știți de ce spun lucrul acesta? Mulți oameni spun, eu cred în Dumnezeu. Cred că există Dumnezeu, cred că da, într-un Dumnezeu este acela care a făcut cerurile, a făcut pământul,
dar neglijează însăși persoana Domnului Isus. Amintea chiar fratele Ioan, mai zilele trecute, dacă nu mă înșel, luni seara, spunea că de fapt El este mijlocitorul nostru între om și Dumnezeu. Și nu o spune un om, ci o spune însăși cuvântul lui Dumnezeu. Dragii mei, vom spune, asta este viață. Am la îndemână o statistică care ne arată ce se întâmplă cu o persoană la 70 de ani. Ce lucruri și ce face timp de 70 de ani o persoană pe pământul acesta. Este o statistică foarte bine gândită, s-a muncit mult la ea și aș vrea doar să vă spun doar câteva. Sunt vreo 8 lucruri pe care le arată statistica asta, pe care le facem noi timp de 70 de ani. Spune statistica așa, 5 luni, știți ce facem? Ne legăm la șireturi. 6 luni stăm la semafor. 1 an căutăm lucrurile prin casă. 2 ani vorbim la telefon. 4 ani gătim mâncare. 14 ani muncim, 6 ani mâncăm și 24 de ani dormim. Intervalul acesta de timp este calculat și socotit în ore. Vă dați seama? Dumnezeu ne învață, preobiților, că ceea ce trăim noi acum, asta nu este viață, în sensul că nicio fărâmă din timpul pe care l-ai la dispoziție, tu nu poți să îl petreci în a sta de vorbă cu Dumnezeu. Nu vreau să judec pe nimeni, ci vreau ca să înțelegem realitatea de astăzi. Pentru că tumultul vieții, cotidianul în care suntem încătușați, în care suntem prinși, nu ne dă voie, nu ne lasă să ne mai facem timp. Nici să ne gândim la Dumnezeu, nici să ne gândim la semenul de lângă noi, la statele de lângă noi. Știți de ce? Pentru că în toate lucrurile vedem doar persoana noastră. Dumnezeul nostru ne vrea tot binele de sub soare și vrea ca atunci când vom ajunge în fața judecății, când vom ajunge în fața scaunului de judecată a lui Dumnezeu, să poată să spună, după ce se va face judecata aceea, vino slugă bună și credincioasă, intră în bucuria stăpânului tău. Spune Sfântul Apostol Pavel în Cartea Efesenilor, în scrisoarea pe care o trimite bisericii din Efes, la capitolul 5, versetul 16, un verset destul de scurt. Spune așa, răscumpărați vremea, căci zilele sunt rele. Ce înseamnă aceasta, dragii mei? Să privim bine la timpul pe care îl trăim, să privim bine în jurul nostru și să vedem cât am făcut sau cât facem pentru Cel care ne-a creat. Știți de ce? Pentru că El a făcut totul pentru noi. Până într-acolo încât a dat pe singurul Său Fiu care a murit în Golgota, în locul nostru, pentru păcatele mele, pentru păcatele tale. Aș vrea să te gândești bine în clipa și în momentul acesta. Dumnezeu privește la tine. Chiar dacă acum stai în fața radioului și îl asculți cu plăcere și apoi vei avea alte îndeletniciri. De la ora 11 încolo vei face alte lucruri care nu mai au nicio legătură cu Dumnezeu. Aș vrea să-ți spun, nu vreau să te sperii, ci vreau să te cercetezi bine în momentul acesta. Vreau să conștientizezi bine momentul și timpul acesta pe care îl petrecem. Tot ceea ce auzi, timpul acesta de 2 ore, orice priceasnă, orice poezie, orice lucru care este cu privire la Dumnezeu, toate acestea îți vor fi și îmi vor fi chiar și mie, fie spre judecată înaintea lui Dumnezeu, fie spre viață sau spre mântuire, dacă vreți. Este foarte important să înțelegem că doar atunci când noi ne cercetăm bine, când noi ne calculăm bine pașii, când ne gândim bine privirile, dragii mei. Vă aduceți aminte de Iov? Toată lumea știe de Iov. La Iov i s-a luat tot. Familie, animale, avuții, au fost sărac, au fost plin de lepră. Știți ce a spus la un moment dat Iov? El i-a rămas credincios lui Dumnezeu. În capitolul 31, versetul 1, Iov spune așa:
am făcut legământ cu ochii mei ca să nu mai privesc la o fecioară. Dragii mei, prin ochi vine ispita cea mai mare, vin poftele, tentațiile, vin lucrurile cele mai urâte în viața omului. Pentru că prin ochi este portița prin care diavolul a găsit că este cel mai bine, cel mai ușor și cel mai repede să facă prăpăd în viața noastră. Vreau doar un exemplu și cu aceasta vreau să închei. În vechime, în urmă cu aproape 4 ani, după ce Moise trece la Domnul, după ce moare, în locul lui rămâne ca și căpetenie pentru poporul lui Israel, rămâne Iosua. Iosua a fost unul dintre cele 12 iscoade care au fost trimiși în Canaan și s-a întors doar el și Caleb. De acolo plin de bucurie, plin de pace, cu vești bune. Și a spus la Moise, în Canaan strugurii sunt fructele, toate lucrurile sunt. Uite așa, și-au venit o prăjină cu strugurii pentru că nu puteau să-i ducă în mână. Ei bine, Iosua, căpetenia aceasta, la un moment dat, se trezește că trebuie să poarte un război și să cucerească o mare cetate din vremea aceea, și anume cetatea Ierihonului. Dacă vreți, puteți să găsiți lucrul acesta în cartea Iosua, la capitolul 6, la capitolul 7, în mod special, și acolo spune cuvântul lui Dumnezeu că îi vorbește Dumnezeu lui Iosua într-un mod deosebit și îi spune Iosua, cetatea aceasta tu o vei birui, o vei învinge într-un mod aparte, și anume, îi spune Dumnezeu lui Iosua, uite ce să faci, adun bărbații de război, îi pui în față cu preoții, cu chivotul legământului și apoi toată oștirea spatele lor. Dar voi trebuie să înconjurați cetatea Ierihonului în fiecare zi, timp de 6 zile, odată. Deci odată pe zi să sunați din trâmbițe și să nu scoateți un sunet. Iar a 7-a zi, îi spune Dumnezeu lui Iosua, înconjurați cetatea de 7 ori și sunați din trâmbițe. Și când eu vă voi spune, îi spune Dumnezeu lui Iosua, atunci tot poporul să strige. Știți ce s-a întâmplat după ce poporul lui Israel a înconjurat cetatea Ierihonului de 7 ori? În a 7-a zi și-au început să strige și să sune din trâmbițe și din trompete. Spune Sfânta Scriptură că zidurile Ierihonului s-au surpat, s-au dărâmat, s-au desfăcut. Așa poporul Israel a reușit să intre în cetate și să nimicească cetatea. N-aș vrea să vă imaginați zidurile cetății Ierihonului ca și un zid de casă de vreo 30-40 de centimetri. Pe zidurile Ierihonului se circula cu carele de război. Și am găsit în scrierile, în cronicile Sfinților Părinți, în cronicile creștine, că aveau cam o lățime de 14 metri. Vă dați seama ce era acolo, vă imaginați ce ziduri largi, groase, puternice erau? Ei bine, într-un mod aparte, într-un fel deosebit, poporul Israel biruiește și învinge cetatea Ierihonului. După care, ei pornesc la luptă împotriva unei alte cetăți mult mai mici, chiar foarte mică, cetatea Ai. Și Dumnezeu mai întâi spune lui Iosua așa, Iosua, bagă de seamă, dacă voi merge și eu vă dau în mână cetatea Ierihonului, toată prada de război, tot ceea ce se cuvine templului, ceea ce se cuvine lui Dumnezeu, preoților, dați, dar voi să nu puneți mâna pe nimic. Zi și făcut. Toată lumea a înțeles, au știut lucrul acesta. Însă, ceea ce se întâmplă, pornesc la luptă împotriva cetății Ai, cetății acesteia mici, și vin de acolo biruiți, vin fugăriți. Nici n-au apucat să înceapă lupta, că s-au speriat așa de tare vitejii de la Ierihon, dacă pot să le spun așa, încât s-au întors repede acasă, rușinați, zdrobiți, dărâmați, fără nicio pradă de război. Au venit învinși. Atunci Iosua, știți ce a făcut? Spune Sfânta Scriptură că a căzut genunchi înaintea lui Dumnezeu și a început să plângă, să se tânguiască și să se roage. Iar în capitolul 7 din Iosua, la versetul 9, este un verset, un lucru pe care pe mine mă mișcă și mă impresionează extraordinar de mult.
Pe Iosua, în momentul acela de durere, de jale, dacă vreți, nu l-a mai interesat problema poporului, nu l-a mai interesat problema cetății, nu l-a mai interesat absolut nimic ceea ce ținea de persoana lui sau de cei din jurul său. Pe el, în momentul acela, l-a interesat de Dumnezeul său. Și în rugăciunea pe care o face, el spune așa: cananiții și toți locuitorii țării vor afla de ceea ce ni s-a întâmplat. Ne vor înconjura și ne vor șterge numele de pe pământ. Și acum fiți atenți. Și ce vei face tu, Dumnezeule, numelui tău cel mare, slăvit să fie Domnul? Pe Iosua îl interesa problema lui Dumnezeu. Pe el îl interesa ca Dumnezeul lui să fie slăvit prin viața lui, prin poporul lui, prin ceea ce făceau. Și cu aceasta vine înaintea lui Dumnezeu. Și atunci Dumnezeu îi spune așa: Iosua, nu te speria, nu te necăji. Eu sunt același care am fost și ieri, voi fi și mâine. Însă tu trebuie să faci ceva. Du-te și cheamă tot poporul. Pune-l în față și trageți la sorți. Și îi spune Dumnezeu lui Iosua să facă tragerea aceasta la sorți, ca să vadă de unde li se trage pierderea care s-a produs prin învingerea din partea unei cetăți atât de mici. Și spune Sfânta Scriptură că acolo în popor era un om pe nume Acan, care s-a apropiat de ceva din prada de război. Și spuneam puțin mai înainte că diavolul a găsit cu cale și a socotit că e foarte potrivit ca prin ochi să vină în inima și în viața noastră să ne dărâme, să ne împrăște, să ne despartă de Dumnezeu. Aș vrea doar 3 lucruri să vă citesc din capitolul 6 Iosua, de la versetul 21, pe care le-a spus Acan cu gura lui în fața lui Iosua și în fața întregii adunări a poporului lui Israel. Când este întrebat ce ai făcut, el spune așa la versetul 20: Acan i-a răspuns lui Iosua și a zis: este adevărat că am păcătuit împotriva Domnului Dumnezeului lui Israel. Și iată ce am făcut. Fiți atenți. Primul lucru, spune el, am văzut în pradă o manta frumoasă de șiniar, 200 de sicli de argint și o placă de aur în greutate de 50 de sicli. Primul lucru pe care l-a făcut, a privit. Am văzut în prada de război, spune Acan. Spune mai departe el, le-am poftit. De la ochi s-a dus direct la inimă. Ceea ce a văzut, știți cum e vorba noastră la români? Ochii văd, inima cere. Ceea ce s-a întâmplat cu Acan, se pare că avem și noi ceva din întâmplarea lui și din viața lui. Am văzut, am poftit și după ce a poftit în inimă, spune Acan, mai departe, le-am luat. Deci, păcatul, dragii mei, ca să înțelegem pe limba noastră, pătrunde prin ochi, ajunge la inimă și atunci când inima poftește, mijlocul cel mai ușor și cel mai la îndemână de a te bucura de lucrul acela, de a-l avea, de a-l dobândi, este să întinzi mâna, să-l iei și să-ți duci cu tine. Aici a fost problema lui Acan. Prin ochi, prin inimă și prin mână, prin acțiunile lui. Probabil el nu s-a gândit, dar știți cum e, când a văzut ce frumos este lucrul acela, mantia aceea, hainele acelea scumpe de valoare. Mi-aduc aminte de o întâmplare care, tot așa, spunea cineva, știi cum e, eu mă rog lui Dumnezeu și vreau ca Dumnezeu să facă tot ceea ce știe că este nevoie în viața mea. Noi, dragii mei, ajungem de multe ori să căutăm să-L ajutăm pe Dumnezeu, să-i dăm o mână de ajutor și să-i spunem noi la Dumnezeu ce trebuie să facă. Nu lăsăm și nu facem ceea ce de fapt Dumnezeu ne spune nouă. S-ar putea să fie puțin mai hazlie întâmplarea asta, dar este o realitate. Se duc 2 prieteni pe stradă și se uită, privesc în stânga, în dreapta, dar ajung acasă. Și aduc aminte că este ceasul rugăciunii și se pun pe genunchi și unul dintre ei spune așa: Doamne, recunosc că am păcătuit, recunosc că am greșit, Doamne, sunt păcătos. Și a început cu o rugăciune de pocăință, o rugăciune de mulțumire înaintea lui Dumnezeu.
Pentru ca în final să-i spună lui Dumnezeu așa în rugăciune: știi, Doamne, te rog să mă ierți că am privit-o astăzi. Este așa de frumoasă, dar aș vrea să o aduci și să o pui în garajul meu. A văzut o mașină pe drum. El s-a rugat Domnului: Doamne, iartă-mă, Doamne, am poftit, dar dacă este posibil, vreau să o am la mine în garaj. Știți cum e? Sara, soția lui Avram, a făcut și așa. Când Dumnezeu îi spune la anul pe vremea aceasta: Sara, tu vei avea un copil, Sara îi spune lui Avram: nu vezi că ești om bătrân, nu vezi că eu sunt bătrână, cum mai putem să avem copii? Du-te și intră la roaba mea și așa se va împlini ceea ce Dumnezeu a spus. Dragii mei, aș vrea să rămân la lucrurile acestea. Nu uitați, orice plăcere, orice poftă, orice tentație din vremea de acum, toate acestea nu fac altceva decât să dăuneze asupra sufletului nostru, asupra vieții noastre. Toate acestea ne despart de Dumnezeu. Ceea ce vă îndemn, mă îndemn pe mine și apoi pe fiecare dintre dumneavoastră în seara aceasta: căutați să vă atintiți privirile înspre Dumnezeu și să-L întrebați pe Dumnezeu așa: Doamne, dacă ai fi de față, ți-ar place lucru pe care îl vreau eu? Dacă ai fi de față în clipa aceasta, ți-ar place haina pe care o îmbrac? Dacă ai fi de față în momentul acesta, ți-ar place vorbele pe care le scot din gură? Ți-ar place ceea ce gândesc? Ți-ar place ceea ce poftesc, ceea ce îmi doresc? Dacă Dumnezeu ar fi prezent în momentul acesta, în fața ta, în camera ta, în mașina ta, s-ar bucura Dumnezeu de tine? Dacă nu, dragul meu, te îndemn din toată inima și cu toată dragostea: caută să asculți vocea Lui. Dacă n-ai reușit să o deslușești dintre multele șoapte din vremea și din timpul acesta, pune-te pe genunchi și spune: Doamne, vorbește-mi, Doamne, descoperă-te, Doamne, dă-mi lumină și înțelepciune ca să aud care este șoapta Ta și care este șoapta diavolului. Mă rog ca Domnul să vă binecuvinteze și Domnul să vă dea bucurii nespuse, pentru că bucuria și fericirea, spune Sfânta Scriptură, vin dintr-o inimă sinceră, vin dintr-o inimă curată. Ca Dumnezeul cel atotputernic să vă întărească. Și o strofă de poezie spune așa: așa de repede curg anii și zilele se scurg la rând. Azi suntem tari în floarea vieții, iar mâine un bulgăr de pământ. Și alergăm să strângem zilnic averi și bani și avuții și nu ne mai gândim, Iisuse, că așa-n curând Tu ai să vii. Amin. Domnul să vă binecuvinteze pe toți cu pace, cu dragoste, cu lumină și cu înțelepciune. Amin. Slăvit să fie Domnul! Frăția ta, felicitări și în numele meu și a tuturor ascultătorilor noștri vă aduc mulțumirile de rigoare. Dragi ascultători, acest om este un om de rând. Nu a făcut școli înalte de teologie, însă vorbește poate mai bine decât mulți episcopi, arhiepiscopi sau profesori universitari. Vă spun lucrul acesta din propria experiență, deoarece la facultate, când avem cursul de oratorie și jurnalism, când trebuie să vorbească oameni care au poate un doctorat sau două liber la subiecte nepregătite, să știți că se descurcă mult mai greu. Deci, frăția voastră ați fost la o înălțime absolut universitară. Pot să spun fără să greșesc, ne-ați făcut o lecție magistrală. Vă mulțumesc din suflet, vă felicit și vă așteptăm alături de noi ori de câte ori frăția voastră să puteți face lucrul acesta. Mulțumim și noi și ne rugăm Domnului ca să putem să slujim în cea mai mare măsură și cu toată dragostea. Nu din interes și nu din alte motive. Bravo! Să știți că ar fi extraordinar dacă toată lumea ar înțelege lucrul acesta. Vedeți, dragii mei, deci în această seară am avut parte de această frumoasă predică, de acest frumos cuvânt de învățătură, de această lecție magistrală. Încă o dată, frăția ta, îți mulțumesc din tot sufletul, cum spuneam, atât în numele meu cât și în numele tuturor ascultătorilor noștri. Și cu siguranță am avut de învățat unul fiecare din tot ce a spus fratele Mitică Cătană.
Acum, frăția ta, fiindcă timpul a trecut cu repeziciune, este ora 23, dragi ascultători, să ne plecăm genunchiul și să rostiți, dacă mai puteți, și rugăciunea de încheiere. Slavă Tatălui și Fiului și Duhului Sfânt. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, stăm înaintea ta în târziul acesta din zi. Doamne, venim înaintea ta cu toate bucuriile noastre din ziua aceasta. Venim înaintea ta cu toate lucrurile frumoase pe care ni le-ai dăruit. Dar, Doamne, în același timp venim și cu lucrurile urâte pe care noi am știut să ți le aducem ca răsplată la tot ceea ce Tu ne-ai dat. Doamne, te rog din toată inima ca în seara aceasta, în noaptea aceasta, Tu să privești înspre noi și prin sângele Domnului Iisus din Golgota să ne ierți, Doamne. Am ajuns așa de ușor niște cerșetori de mâna întâia înaintea Ta, Doamne. Cerșim atâta milă și atâta îndurare înaintea Ta. Tu ne dăruiești clipă de clipă lucrurile acestea. Dar, Doamne, noi suntem așa de răi, așa de nepricepuți, încât nu știm cum să venim mai frumos prin viața noastră, să ne arătăm dragostea și mulțumirea și recunoștința față de Tine. Te rugăm din toată inima, Tată bun din ceruri, ca Tu să trimiți Duhul Tău cel Sfânt, să ne caute, Doamne, să ne cerceteze. Dorim ca prin Duhul Tău cel Sfânt să putem să primim lumină, Doamne, nu ne place viața pe care o trăim. Mărturisim în seara aceasta înaintea Ta și în mod personal îți spun, Doamne, mă simt așa de rău când sunt nervos, Doamne. Așa de rău când sunt mânios, Doamne, dacă nu pot să vorbesc cu soția și cu copiii. Doamne, ceva se simte că nu este de la Tine. Doamne, încă o dată Te rugăm și Te rog, privește la lucrurile acestea în viața noastră, Doamne, și dă-ne Tu lumina și priceperea necesară prin cuvântul Tău, ca să putem să ne îndreptăm, să putem să umblăm și să trăim așa cum îți place Ție, Tată, Doamne. Vrem să Te rugăm în seara aceasta pentru fiecare familie de pe pământul acesta. Doamne, nu ne oprim la limbă, nu ne oprim la popor, nu ne oprim la culoare sau la religie, Doamne. Pentru toate familiile care sunt pe pământ la ora aceasta, Te rugăm din toată inima, păstrează-le unite, Doamne. Diavolul vine și lucrează să le distrugă prin ochi, Doamne, pătrunde așa de lesne și distruge familii și rămân copii orfani, Dumnezeul nostru. Părinte Ceresc, Te rugăm din toată inima, dă bărbaților putere să-și înfrâneze ochii, Doamne. Dă-ne putere să privim mai mult la Tine, o Doamne. Dă-ne putere să ne îndreptăm privirile spre ceea ce Tu ne-ai dăruit, soțiile noastre, copiii noștri. Și, Doamne, să înțelegem și să știm fiecare dintre noi, să conștientizăm că ceea ce avem bunul cel mai de preț de sub soare, Doamne. Pentru că dacă ne-ai dat ceva, ne-ai dat prin harul și prin bunătatea Ta. Te rugăm, Doamne, pentru toate mamele, pentru toate soțiile, pentru toate femeile de pe pământul acesta. Fă-le să înțeleagă, Doamne, slujba și chemarea pe care o au. Doamne, Dumnezeul nostru, de atâtea ori, noi căutăm să ne depășim poziția pe care ne-ai dat-o, slujba pe care ne-ai încredințat-o. Doamne, Tată bun din ceruri, Te rugăm, ascultă-ne în noaptea aceasta. Nu pleca de la noi, întărește-ne, Doamne, și ajută-ne ca să ne încredem tot mai mult în Tine. Doamne, vrem să ajungem la capăt împreună cu soțiile, cu soții, cu copiii noștri, Doamne, și vrem că acolo când vom sta înaintea scaunului Tău de judecată, toți împreună, Doamne, toți pe mână să putem să pășim biruitori în împărăția Ta. Te rugăm, ascultă-ne la aceasta. Te rugăm încă o dată pentru bolnavii din popor. Nu putem să mergem la culcare până nu-i aducem înaintea Ta, Doamne. Sunt cei din casele noastre, sunt cei din familiile noastre, sunt cunoscuții noștri, Doamne. Vrem să-ți mulțumim în mod special pentru faptul că Tu ai ascultat toate inimile și toate rugăciunile care s-au adus pentru prietenul nostru Alexandru, Doamne. Te rog să-l binecuvintezi și să-i dai tămăduire Tu.
Dar peste toate acestea, Doamne, adu-i aminte că ești Dumnezeul care l-ai făcut și l-ai creat și ai pus în inima lui și în viața lui toate lucrurile acestea frumoase și binecuvântate de Tine. Doamne, dă-i mântuire și dă-i parte de viață veșnică, Doamne. Vrem să-ți mulțumim și pentru veștile bune care vin din partea surorii Ileana. Doamne, situația grea prin care a trecut, o punem înaintea Ta în continuare și Te rugăm, ascultă-ne, Doamne, întărește-o și binecuvintează pentru toți aceia pe care îi știm sau nu îi știm cu numele. Acolo unde sunt, Doamne, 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 nu pleca de la ei. Sunt copiii noștri, sunt prietenii noștri, Doamne, sunt părinți, sunt soții și soți. Te rugăm din toată inima, apropie-te de mădularele bolnave, Doamne. Nu ne părăsi, nu privi la nemernicia noastră, la păcatele noastre, Doamne, la toate lucrurile murdare din viața noastră. Privește la Fiul Tău, la Domnul Iisus, care a murit în locul nostru. Doamne, te rugăm din toată inima să rămâi peste norul de noapte cu noi. Pentru toate îți mulțumim și pentru mijlocul acesta minunat pe care Tu l-ai pregătit pentru noi. Doamne, vrem să spunem cu toată inima și cu toată credincioșia, încă dinainte de veșnicii l-ai gândit și l-ai pregătit, Doamne. Credem lucrul acesta, de aceea te rugăm să binecuvintezi radioul acesta, Doamne, și să fie o undă și un mijloc prin care Tu să-ți mărturisești cuvântul, Doamne, prin care oamenii să înțeleagă că au nevoie de pocăință și să poată să se întoarcă la Tine, să Te primească în inima și în viața lor. Nu vrem altceva, Doamne, decât să știm că sunt oameni pe pământul acesta care, ascultând postul acesta de radio și altele de felul acesta, au găsit viața și mântuirea pe care Tu le dăruiești în dar, fără bani și fără plată, Tată, Doamne. Te rog să rămâi cu noi. Te rog să ne binecuvintezi și să ne ajuți ca plin de pace, plin de bucurie și de smerenie, Doamne, să putem să-ți aducem laudă, cinste și mărire, căci a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Slăvit să fie Domnul! Mulțumiri și recunoștință frăției voastre, mulțumiri și recunoștință, dragi ascultători, fratelui Mitică Cătană pentru aceste frumoase cuvinte, pentru această lecție magistrală și pentru rugăciunea aceasta care ne-a înduioșat și pe noi până la lacrimi. Frăția voastră, bunul Dumnezeu să vă răsplătească așa cum știe El mai bine cu toate cele necesare pentru prosperitatea formării dumneavoastră teologice și pentru a putea să fiți mereu un far de lumină pentru noi toți care avem nevoie de lucrul acesta. Apoi vreau să aduc un cuvânt de mulțumire tuturor corealizatorilor acestei emisiuni din seara aceasta. Îi mulțumim Deliei Oșan de la Cluj, care ne-a sunat și ne-a recitat acea frumoasă poezie și rugăciune în egală măsură. Acestea fiind spuse, dragii mei, vă doresc tuturor o odihnă binecuvântată, după o zi plină de bucurii și încercări, așa cum ni le-a permis bunul Dumnezeu. Fie ca mâine să avem parte din nou de o zi în bucuria Mântuitorului care a murit și a înviat pentru noi toți, iar pentru aceia care doriți, aș vrea, asemenea acestei seri, să putem să ne pregătim, să ne organizăm, să nu fie supărare că vorbește mai mult fratele cu tare decât fratele cu tărel, cu mare bucurie. Avem loc pentru toată lumea și ne organizăm și cu mare bucurie să știți că de la acest post de radio nimeni nu va fi dat la o parte de la microfonul nostru. Va avea acces oricine, orice confesiune acestui pământ, cu rugămintea și condiția ca să fie cuvântul ziditor spre mai mare mărirea lui Dumnezeu, în așa fel încât, asemeni acestei lecții magistrale, acestei predici pe care fratele Mitică Cătană a rostit-o, indiferent că a ascultat un penticostal, un baptist, un ortodox, un greco-catolic sau un romano-catolic, cu siguranță s-a zidit sufletește. Și aceasta este dorința mea și deviza postului nostru de radio aceasta este, să fie totul spre mai mare mărirea lui Dumnezeu. De aceea eu încerc să difuzez teologie, cultură și muzică de suflet. Frăția voastră, încă o dată, vă mulțumesc din suflet, slăvit să fie Domnul. În veci, amin. Și toate cele bune tuturor. Noapte bună.
Îndură-te, Iisuse, de toți ai tăi copii și întinde-le cu mâilă o mână salvatoare. Acum, când vântul slobod aduce doar urgii și în urma lui rămâne doar lacrimi și întristare. Credința era mare cândva, iar frații mici, dar în a lor iubire azi bântuie trădarea. La roata morii sfinte sunt zmei și nu pitici, ce tulbură izvorul și aduce dezbinarea. Toți cei ce au fost odată nedespărțiți la greu și în brazdele credinței au tras la jug cu trudă, azi nu pot sta alături, din bine fac doar rău, ogorul sfânt rămâne doar spini și pălămidă. Dar nu-i lăsa spre moarte, îndură-te de toți și arată-le cărarea iubirii și credinței, să-și spele în lacrimi viața și iartă-i tu cât poți, căci vine judecata și ziua biruinței. Să-și spele în lacrimi viața și iartă-i cât mai poți, căci vine judecata și ziua biruinței. Amin.